bine ați venit la un nou episod în care începem să jucăm Dead Trigger fucking 2. Ok, deci o să jucăm de acum încolo Dead Trigger. Sper să vă placă. Nu încep să cercesc că vă enervează. Ok. Username. I pick a game. Password. My Pom. Strength. Confirm password. Suntem periculoși. Cream fucking 8. Location. Mă rog. Ok. Hai să vedem. Ok, deci ăsta e. Alright, let's roll. Let's roll. Ok. Water. Some water. Bring me some water. Okay. Ok, deci ăsta se pare că e unul dintre puținii supraviețuitori, dintre care sunt și eu. La cutie? Ok, deci se pare că trebuie să ne ducem. Ce se întâmplă? What the f... Dacă we started. Foc s-a transformat. Ok. What the... De unde la corona a zis că e lui... What the... Da. Mă rog. Go through the passage. Du-te tu! Gata! Ok, se pare că am terminat prima parte. Is alcoholic acting strange? She might be in the process of turning. Da. Știți, de obicei eu nu prea am prieteni care arată ca niște zombi, știți? Adică nu am eu obiceiul ăsta. Nu știu de ce. Sunt așa mai ciudat de felul meu. What the hell is this? Vine la peste mine. Ok. Glad to see you here. Great. O cunoaștem pe asta. I've been stuck here for ages. Alright, let's roll. Știu un shortcut cu E. Shortcut. Ok. Ok. Survival. Trebuie să mergem după el. Watch out! Uite, bă, nici am văzut. Ia mine. Ok, super. Damn, it's closed. Hold on. Deci acum o secundă era deschisă. Da. Here
ready for some trouble. Ce frumos. Nici o balăi. Come on. Suntem prea șmecheri pentru ei. Hai, gata. Am văzut că dacă le dai X în cap, mor instant. Continuăm mai de stes. I wouldn't make it this far without you. Oh, that was close. Mulțumesc. Ok. Brutality. Asta e cel mai important. Justice. Scientist in million. Ok. Ok, o să încercăm, da? De ce să nu? All right, let's go. Hai pe ea, hai pe ea. Fugi, așa, fugi, fugi, că... Shit! Watch out! What the fuck? Okay, let's take it to the right. Nu pot să cred așa ceva. Ok. Nice. Ok, am început și asta. Că era pa. În două variante. Brutality. Hai. Am reface... Da, deși aveam cheia. Normal, adică de ce să nu. Îți trebuie armele, îți trebuie glanțe la cheia franceză. Mereu. Incident. Da, eu am vrut să schimb, dar mă rog, merge și așa. Nicio weighted fucking wheel. Am reușit. Cred că am reușit. Nu am făcut nimic. Nu, nu, nu. Vorbesc serios. Nu, nu eu, nu eu. Deci mă jur, dacă mai cad încă o dată. Da, asta mai de să tragi. O să le zburăm capul. Așa. Ce? Se lucește. Se mergem la ea. Gata. Am reușit. Hurry, get in the car! Fuck. Să ne vadă. Să ne vadă. Să ne vadă. Nu, nu. Așa, deci dacă cădeam și acum. Oh, îmi făceam. Ok, jocul e destul de intens. Place, nu? Bine, dacă am atât a fost și cu aceste
plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă și abonați și să dați un share. Pa!